Salut! O zi superbă de ianuarie în care să zicem că am avea la noi doar un multitool. Și anume acesta Die Camping DL30, care vrea să copieze Leatherman-ul Surge, dar care este de 4 ori mai ieftin. Să vedem dacă am putea să tăiem niște lemne, niște bețe, vreo 5-6 cm diametru, să facem un trepied sau altceva. El este cu adaptorul ăsta pe care vine cu o pilă. Îl dăm jos, o dăm jos pila și să punem din trusa lui o pânză de lemn, ceva de genul acesta. Se montează foarte ușor, se potrivește și gata. Trecem la treabă. O să încercăm să-l tăiem de aici. Sper să se vadă bine. Merge destul de repede. Este o pânză groasă totuși. Dar efortul e destul de mic. Este o pânză totuși prea groasă pentru așa ceva. Adică are înaintare mai lentă în lemn. Da, nu este chiar nouă pânza, dar merge. Bineînțeles că mult mai greu decât cu un fierestrău mai mare, cu dinții mai mari, cu lamă mai lungă. Tăietura e foarte fină, deci să zicem că da, se poate tăia teoretic cu puțin efort și cu această lamă, pentru că sunt lame din dimensiuni diferite. Se poate tăia un lemn cu diametru de 10 cm maxim. Ok,
Ea are blocaj aici, n-are joc, e în regulă. Vedeți că este mai mare decât ar putea să funcționeze cu ea închisă, așa că trebuie să o scoatem. Bun. Acum să vedem dacă această lamă de dimensiuni acceptabile poate să facă treabă dacă am vrea să cioplim, să ascuțim ceva. Da, lucrurile se pot rezolva, dar bineînțeles, cu o lamă atât de mică ne ia mai mult timp. Dar putem să facem cu siguranță anumite chestii cu lemnul. S-ar putea ca forțarea ei să ducă în timp la uzarea porțiunii acestea de închidere, suprafețe de contact dintre liner lock-ul ăsta și lamă, și s-ar putea să capete un joc. Acum, cu siguranță, lama are o duritate mai mare, 7 cere, are o duritate mai mare decât linerul ăsta, deci linerul o să se uzeze. Dar deocamdată este în regulă, nu are niciun fel de joc. Este bun. Deci se poate face și această operațiune de a scuți, de a tăia un lemn, ținând cont că este ultra compact și destul de ușor, vreo 310 grame. În pădure, cred că aceste două scule am putea să le folosim și să le folosim cu un anumit succes.